O femeie tânără și simpatică, cu o coafură scurtă și elegantă, mergea cu pași hotărâți pe podeaua din marmură a aeroportului, făcând zgomot cu tocurile. Cu o mână, își împingea neglijent o valiză gri pe roți, iar cu cealaltă mână era ținută de un băiețel de aproximativ 5 ani. Acesta o urma cu pași mici, iar femeia se asigura că nu trebuie să alerge prea repede, astfel încât să nu obosească. Instinctele ei, ascuțite de câțiva ani, o făceau să se uite mereu în jur, asigurându-se că nu este urmărită de priviri pătrunzătoare. Totuși, ea încerca din răsputeri să înfrunte această teamă, conștientă că atrage prea multă atenție. Când a fost anunțat îmbarcarea pentru zborul lor, a suspinat ușurată și s-a îndreptat spre ghișeul corect. Acum trebuia doar să ajungă în terminal, să urce pe scară și să lase acest coșmar în urmă, măcar pentru o vreme. Desigur, zborul era intern, așa că nu era deloc sigur că nu o vor găsi. Nu putea să plece în străinătate, dar își dorea foarte mult să facă acest lucru. Mama, vom putea zbura curând? A întrebat băiețelul, ridicându-și ochii mari și căprui spre ea, zâmbind cu încredere. Cred că foarte curând vom fi în cer. Și atunci nimeni nu ne va găsi niciodată. A exclamat băiatul, iar femeia s-a întors speriată, sperând că nu erau oameni în jur care să fie auzit această mărturisire. Taci, dragul meu, a cerut ea cu bâlândețe. Îți amintești că aceasta este secretul nostru și nu trebuie să-l împărtășim cu nimeni. Trebuie să tăcem puțin. Băiatul, părea că a înțeles, pentru că și-a plecat capul, i-a întins o mână caldă și a început să meargă alături de ea spre ghișeul dorit. Femeia nu se mai sătura să se bucure de cât de norocoasă era cu copilul ei. Alți băieți din gări, porturi și aeroporturi se comportau pur și simplu groaznic, iar fiul ei era un exemplu de urmat. O idee i-a trecut prin minte că acest stil de viață nomad și conștientizarea pericolului iminent care o urmărea au format în copil o înțelegere a necesității de a asculta. El își amintea foarte bine cum trăiau înainte de acel moment fericit când ea a decis să facă pasul decisiv și atât de important, sperând la mai bine. Când avionul a decolat în sfârșit, s-a lăsat pe spătarul scaunului și a început să examineze lent cabina. Era curioasă unde sau la cine zboară toți acești oameni. Cine îi așteaptă la aeroportul de sosire? Sunt ei fericiți? Sunt mulțumiți de viață? Sau doar ea era nevoită să se chinuie, mutându-se dintr-un loc în altul, încercând să rămână neobservată și să se ascundă, luptând din răsputeri să trăiască? Încă din copilărie, Marina s-a considerat o persoană fericită. A avut cu adevărat mult noroc în viață. O familie completă, care trăia în bunăstare și fericire, părinți iubitorii, bunici la care putea merge în vacanțe. Părinții mamei trăiau la țară, așa că, atunci când o duceau acolo, o așteptau câteva săptămâni de neuitat. Părinții tatălui, pe de altă parte, cumpăraseră o casă lângă mare pentru a se retrage la pensie, așa că în fiecare vară Marina se bronza până la negru și se juca în valurile calde și azurii. Viitorul părea să fie la fel de cald și transparent ca apa sărată care curgea printre degete. Totul s-a schimbat într-un moment minunat. Când a ajuns acasă, tatăl s-a plâns de o stare proastă și de dureri în tot corpul. În timp ce mama căuta frenetic pastile în trusa de prim ajutor, Marina căuta cu nervozitate un tensiometru în dulap, tatăl s-a apucat de piept, a suspinat, s-a lăsat în fotoliu și acolo a rămas. Așa cum au stabilit mai târziu medicii, el a murit de tromboembolism pulmonar. Moartea a fost instantanee, iar ajutorul nu a mai putut veni. Plecarea tatălui din viață a afectat-o profund pe mamă. Ea nu mai era tânără, deoarece soții deveniseră părinți la o vârstă de peste 40 de ani, după ce au încercat mulți ani să aibă un copil și deja se descurajaseră. Pierzându-și partenerul de viață și orientarea în spațiu, mama a fost foarte bolnavă, s-a plâns de soartă și a murit într-o zi clară de decembrie. Marina nu a avut timp să plângă cum se cuvine o persoană dragă, deoarece trebuia să susțină sesiunea la universitate. Era în plină pregătire, iar nimeni nu ar fi făcut vreo concesie unei studente de anul întâi din cauza unor probleme personale. Așa că, ca princeață, fără să-și dea seama de drum, Marina a mai studiat 1 an și jumătate. A avut succes și a fost lăudată la catedre, dar îi lipsea un anumit entuziasm, o anumită putere pentru a face ultimul salt și a se afirma cum se cuvine. Totul părea să fie bine, dar la ultima curbă, colegii ei o depășeau, deoarece puteau depune mai mult efort și să acorde mai mult timp studiului. Marina a fost nevoită să se angajeze ca chelneriță la cel mai apropiat cafeneau, deoarece pensia de urmaș nu îi mai era acordată, deoarece devenise orfană după ce a împlinit vârsta de majorat. Nu mai avea nici puterea, nici timpul pentru povești de dragoste.
Fata știa că mama și tata își doreau să o vadă o persoană educată, așa că, din toate puterile ei, se străduia să învețe. Chiar și în weekenduri, când colegiile ei fericite se bucurau de o viață studențească plină, Marina mergea la bibliotecă, se așeza la masa ei preferată din colț, se înconjura de cărți și lua notițe cu insistență. În timpul acestor sesiuni de studiu, s-a apropiat de unul dintre profesorii de la catedra de absolvire. Desigur, el era cu mai mult de 2 ori mai în vârstă decât ea și nu putea exista nicio comunicare, în afară de cea profesională, între ei. Totuși, în timpul fiecărei vizite la bibliotecă, se întâlneau, se salutau, zâmbeau unul altuia. Cu timpul, lui Marina i s-a părut că Mihail Văceslavovici a devenit singurul ei prieten, singura persoană care o înțelege și împărtășește durerea ei. Am rămas orfan relativ recent, spunea bărbatul. Am deja 44 de ani, dar până de curând mă consideram fiu. Și eram, cred, cea mai fericită persoană. Apoi, unul câte unul, părinții au plecat. Mai întâi mama, apoi tata după ea. Așa că te pot înțelege. Mai ales la vârsta ta tânără și fragilă, aceasta este o pierdere foarte mare. În curând, întâlnirile din bibliotecă au evoluat în plimbări în parc și întâlniri în cafenele, departe de ochii curioșilor. Marina avea uneori senzația că fac ceva rău, deoarece erau profesor și studentă, iar între ei nu ar putea exista, prin definiție, nicio relație. Dar tăcerea înțelegătoare a lui Mihail însemna atât de mult pentru ea, încât nu putea refuza atunci când el, rușinat, îi propunea să se întâlnească și să se plimbe din nou și din nou. Îmi place foarte mult de tine, mărișoara, spunea sincer profesorul. Ești o persoană care știe să simtă profund. Ești o fată cu o inimă foarte mare și deschisă. Mi se pare chiar ciudat că în generația ta am întâlnit o astfel de persoană. Mihail nu vorbea prea mult despre sine, dar destul de deschis. A fost căsătorit odată, dar, din păcate, fără succes. Soția l-a părăsit în anul 2 de căsnicie, acuzându-le că se gândește mai mult la știință decât la ea și că, între noi fie vorba, ar putea câștiga mult mai bine. Atunci scriam disertația și planificam să mă apăr, iar noi să plecăm împreună în străinătate. Mi s-au oferit condiții bune de schimb, spunea Mihail cu un zâmbet trist. Ea nu m-a crezut și nu a așteptat acel moment fericit. Odată, am venit acasă, la apartamentul nostru închiriat, și nu mai erau lucrurile ei, pe masă era o notă în care spunea că nu am îndeplinit așteptările ei și să nu mă gândesc să o caut sau să încerc să o aduc înapoi. Nu ați avut copii? A întrebat Marina. Nu. Ce copii? Oxana nu voia să nască, pentru că îi strica figura, și, în plus, nu voia să intre în concediu de maternitate. Așa că nu am avut copii și am devenit foarte repede un om liber. Cel mai interesant este că, atunci când am terminat disertația, am primit într-adevăr oportunitatea de a pleca în străinătate prin schimb. Nu știu de unde a aflat Oxana despre asta, dar de atunci a început să mă asedieze cu vizitele și apelurile telefonice, insistând că eu sunt de vină pentru plecarea ei. Și acum trebuie să mă scuz și să o accept înapoi, pentru a pleca împreună în străinătate. S-a răzgândit, așa să spunem. Marina asculta cu interes povestea profesorului și empatiza foarte mult cu acest bărbat puțin aplecat, gânditor, dar foarte fermecător și inteligent. Desigur, nu am ascultat-o și am plecat în stagiu singur. 3 ani au trecut ca o zi și iată-mă din nou aici. Așa cum am trăit, așa trăiesc. Cât timp părinții au fost în viață, a fost cumva mai bine, dar acum sunt complet singur. Și eu sunt singură, a șoptit Marina, neavând curajul să-și ridice privirea spre interlocutorul ei, pentru că simțea că acum se poate întâmpla ceva important, ceva foarte important pentru ea. Palma caldă, puternică și ușor umedă a lui Mihail s-a așezat pe mâna fetei, iar Marina simțea cum îi bate inima cu putere și neliniște în piept. Poate că acum nu vom mai fi singuri, a spus Mihail undeva deasupra capului ei, strângând-o la piept. În loc de un răspuns, fata a dat din cap și, dintr-o dată, dintr-un motiv oarecare, a început să plângă. Nu voia asta și nu se simțea nefericită, dar lacrimile curgeau și curgeau pe fața ei. Înțelegând din respirația fetei ce se întâmplă, Mihail i-a ridicat cu grijă bărbia și a prins-o cu buzele sale pe buzele ei tremurânde. Cubâlândețe, cu grijă, de parcă s-ar fi temut să sperie o flutură care s-a așezat pe o floare și este gata să-și deschidă aripile în orice moment pentru a zbura în căutarea unei soarte mai bune. Din acel moment, au început să se întâlnească. Atât Marina, cât și Mihail erau convinși că nu fac nimic rău, deoarece aceste întâlniri nu afectau niciun fel studiile fetei.
Mihail era un profesor destul de competent și exigent, și niciodată nu a dat note mai mari iubitei sale, niciodată nu i-a permis să arunce o privire la viitoarea lucrare de control. Era la fel de strict și exigent în timpul orelor ca și cu orice altă studentă. De asemenea, Marina nu a abuzat niciodată de dragostea lui. Se străduia din răsputeri să ascundă de ceilalți faptul că acum erau împreună și că formau un cuplu. Dar, se pare, nu poți ascunde un elefant într-o cameră. Treptat, colegii au aflat că Marina se întâlnește cu profesorul, iar unii au început să o judece, iar alții doar au dat din degete la tâmple, amintind că el era, de fapt, destul de bătrân. 44 de ani este deja practic vârsta când dintr-o persoană se scurge nisip, a spus un coleg, Andrei. Dar, Marina, acum poți merge pe gheață și să nu-ți faci griji că vei cădea dacă mergi cu bătrânul tău. Dar noaptea, când adorme, poți să te distrezi în cluburi, a spus Marina, cunoscută ca fiind o petrecăreață și prima frumusețe a grupului. Pentru că la această vârstă totul este chefir, cruce și toaletă caldă, nu distracții până la epuizare. Mai ales, cine a spus că ești cu el pentru totdeauna? Acum terminăm studiile, ne absolvăm și gata. Distracție. Marina se simțea rănită că toți o judecau atât de rău. De parcă ar fi prins pe Mihail doar pentru beneficiul ei. Dar ea iubea. De fapt, iubea această persoană, care prin participarea și căldura sufletească a înlocuit-o pe tatăl și mama ei. Și a devenit pentru ea apropiat, confesor al tuturor secretelor, speranța și sprijinul ei. Și, între noi fie vorba, Mihail nu este deloc bătrân, a intervenit ea în discuția cu colegii. Și mă întâlnesc cu el nu pentru că mi este convenabil, ci pentru că este cea mai minunată persoană de pe pământ. Dar, din fericire, nu puteți înțelege asta. Mihail avea încă totul înainte și, din punct de vedere al sănătății, era mai bun decât toți ceilalți. Marina a câștigat rapid reputația unei fete capricioase și ciudate, deși, în realitate, nu a pierdut nimic. Cel mai important era că avea un Mihail, punctul ei de sprijin, speranța ei și dragostea ei. Bărbatul își dovedea sentimentele față de ea nu prin cuvinte, ci prin fapte, iar lângă el, Marina se simțea fericită. În curând, Mihail a pus problema pe masă. Nu dorea ca Marina să continue să lucreze ca chelneriță, mai ales în detrimentul studiilor. Mihail dorea să aibă grijă de aleasa lui. Ești capabilă să realizezi mult mai mult în știință, dacă nu te vei distrage cu farfurii și tăvii, i-a spus el într-o seară. Știi, m-am gândit mult la acest subiect și vreau să-ți spun. Te rog, căsătorește-te cu mine, mărișoara. Văzând cât de mari și surprinse erau ochii fetei, el a continuat. Vreau foarte mult să trăiesc cu tine și să știu că totul este bine cu tine. Și, de asemenea, va fi bine și cu mine lângă tine. Nu am întâlnit în viața mea o persoană care să mă atragă atât de mult. Mi se pare că suntem două jumătăți ale unui întreg mare. În plus, asta va pune capăt tuturor zvonurilor din universitate. Vom fi soț și soție, și nimeni nu ne va judeca. Dacă, desigur, nu consider că sunt prea bătrân pentru a mă căsători cu tine. Desigur, Marina a acceptat propunerea iubitului ei. L-a asigurat pe Mihail că este încă un bărbat în floarea vârstei și că lângă el va fi fericită. Nunta a fost destul de modestă, iar tinerii căsătoriți s-au mutat împreună într-un apartament mare cu 3 camere, în care Mihail locuia singur după moartea părinților săi. Apartamentul Marinei a fost închiriat, iar Mihail a insistat ca acești bani să fie păstrați pe un cont separat. Cândva va veni ziua când vei avea nevoie de fonduri. Salariul meu de la universitate este suficient pentru a ne întreține pe amândoi. Iar banii tăi îi poți economisi. Nu pot pretinde că voi trăi veșnic. Nu, mărișoara, nu trebuie să fluturi din mâini. Înțeleg totul perfect. Suntem toți muritori. Ești încă foarte tânără. Vor trece 3-40 de ani și tot îți va dori să trăiești frumos. Nu voi putea trăi atât, dar cât timp sunt în viață, respir pentru tine și îți voi da tot ce pot. Marina se bucura de fericirea familială și se bucura de ea. În fiecare zi, ea și Mihail nu se puteau despărți, iar chiar și întâlnindu-se întâmplător în coridoarele universității, se opreau pentru o vreme, zâmbind unul altuia. Era acea dragoste care dă arid unei persoane. Iar opinia celor din jur despre acest cuplu a început treptat să se schimbe. Ce surpriză! Se pare că mărișoara s-a îndrăgostit cu adevărat de bătrânel. Auzea fata adesea în spatele ei, dar nu-i păsa. Cel mai important era că avea un Mihail, iar el o avea pe ea. Și nu mai aveau nevoie de nimic altceva.
Când anul 4 se apropia de sfârșit, Mihail a decis să discute cu soția sa iubită despre un subiect pe care l-a considerat întotdeauna dureros. De mai multe ori a încercat să înceapă această discuție, dar a amânat mereu. Acum, în opinia bărbatului, nu mai era loc de amânare. Dragă, ce părere ai despre faptul că familia noastră ar putea crește? Nu te gândi. Voi înțelege totul dacă decizi că a naște de la un om care va împlini curând 50 de ani este o prostie. Dar, știi, vârful fericirii mele ar fi un copil al nostru. Marina își dorea și ea foarte mult să devină mamă și înțelegea că studiile ei la universitate nu vor fi un obstacol în acest sens. Mihail o va ajuta cu siguranță și va rezolva toate problemele organizatorice astfel încât să nu fie nevoită să se supra-solicite. Dragul meu, eu sunt mereu de acord, a răspuns ea sincer, strângându-se la pieptul soțului. Ești încă foarte tânăr și nu trebuie să te subestimezi. Vei fi bunicul iubit Mihail. Mihail a prins cu un zâmbet mulțumit buzele soției, iar ei nu s-au mai despărțit mult timp. Atât de mult, încât amândurora le-a lipsit oxigenul. Dar mâinile și buzele acționau ca un întreg. Marinei îi dădea amețeală și voia să cânte de fericire. În primele luni, încercările cuplului de a avea un copil nu au avut succes, dar Marina se străduia să nu se îngrijoreze în legătură cu acest lucru. Era încă foarte tânără, iar totul era înainte. 2 linii pe test, Marina a văzut în noaptea de anul nou, pur și simplu așa s-au aranjat circumstanțele, încât, în timp ce pregătea masa de sărbătoare, iar soțul ei curăța cu atenție apartamentul, nu a avut timp nici măcar să facă acest test. Iar când a apărut în sfârșit acel moment, și acolo s-au conturat clar 2 linii, limita visurilor ei, Marina a plâns de fericire. După câteva minute, ea și Mihail plângeau deja împreună. Mihail o îmbrățișa atât de bâlând și cu atâta grijă, o privea cu atâta delicatețe și o mângâia cu atâta atenție pe păr, încât Marina era gata să strige în lume cât de minunat este să trăiești. Viața este frumoasă, a suspinat ea în gâtul iubitului. Viața este frumoasă când ești tu în ea, a răspuns Mihail. Apoi, exact la miezul nopții, s-au sărutat pe balcon, privind cum luminile focurilor de artificii se aprind deasupra marelui oraș și visând că, în anul următor, vor fi deja 3. Sarcina Marinei a decurs foarte liniștit. Tatăl viitorului copil s-a îngrijit din primele săptămâni ca Marina să se streseze cât mai puțin și să se odihnească cât mai mult. A folosit pentru prima dată poziția sa de serviciu pentru a-i ușura soției și viața studențească în agitația eternă. Totuși, anul 5 este o perioadă foarte emoționantă, dar datorită ajutorului și implicării personale a lui Mihail, totul a decurs minunat. Băiețelul Vlad s-a născut într-o zi frumoasă de toamnă. Marina a decis că soțul ei trebuie să fie prezent și l-a rugat pe Mihail să o însoțească în sala de nașteri. Desigur, Mihail nu putea să-i refuze soției sale. Nici nu dorea, așa că el a avut onoarea de a tăia personal cordonul umbilical. Chiar și zilele obișnuite și familiare ale tinerilor părinți, cu nopți nedormite și plânsete ale copilului, nu au putut să-i clatine încrederea Marinei că l-a ales pe soțul potrivit, alături de care se va simți ca în spatele unui zid de piatră. Băiețelul creștea și își bucura părinții fericiți, Marina stătea liniștită cu el în concediu de maternitate, iar Mihail venea acasă în fiecare zi, grăbindu-se să-și vadă soția și fiul iubiți. Ce poate fi mai bine decât idila în care fiecare se simte necesar? Marina și Mihail aproape că nu observau lumea exterioară, care pentru ei se termina acolo unde începeau pereții locuinței lor. Erau fericiți în micul lor univers, dar, într-o zi, această lume s-a prăbușit. Brusc și foarte dureros. Mihail nu s-a întors de la muncă la ora obișnuită. Deoarece bărbatul nu întârziase niciodată, Marina a înțeles că la muncă se poate întâmpla orice, așa că, în prima oră, nu s-a îngrijorat. Ce poate să se întâmple? Nici măcar nu a sunat la Mihail, pentru că poate că decanul sau șeful de catedră i-a convocat. Mai bine să aștepte puțin și să afle de la soțul ei ce s-a întâmplat. Vlad, care avea 1 an, stătea neîndemânatic pe picioarele lui groase, încercând să deschidă sertarul cu lenjerie, iar Marina plănuia că, imediat ce se întoarce Mihail, să pună un lacăt sau un sistem de închidere, pentru ca micuțul pirat să nu împrăștie lucrurile prin cameră. A trecut o oră în care s-a ocupat de treburile casnice, iar Marina a început să se îngrijoreze serios. Îl cunoștea pe soțul ei și era sigură că Mihail ar fi sunat-o sau i-ar fi scris în acest timp. A început să-l sune, dar, din păcate, nimeni nu răspundea. Tonurile lungi îi perforau inima și îi tulburau nervii. Prevestirea unui lucru rău, a unei nenorociri care se apropie și care va copăleși curând familia lor, a devenit atât de inevitabilă,
încât Marina s-a speriat. Când la celălalt capăt al firului s-a auzit un click și s-a realizat conexiunea, fata a strigat de bucurie. Acum avea să-l întrebe pe Mihail cu insistență ce s-a întâmplat, de fapt, și unde a dispărut. Bună ziua! O voce masculină necunoscută era foarte calmă. Și cine ești tu pentru el? Soție? Veniți la adresa pe care o numesc, trebuie să vorbim. Ce s-a întâmplat? Unde este soțul meu? Marina a început să pună întrebări, apucându-se de inimă. Dați-mi telefonul soțului meu. Soțul dumneavoastră a murit. A fost lovit de mașină. I-au răspuns ei fără emoție. Vă spun că veniți la adresa pe care o numesc. Acea seară a fost cea mai teribilă din viața Marinei. Probabil că nu a fost atât de îngrijorată și nu a plâns atât de mult nici măcar când părinții ei au murit. S-a atașat de Mihail nu doar cu inima, ci și cu sufletul. Cu Mihail se simțea bine și confortabil. Această moarte bruscă a soțului ei a copăleșit-o pe Marina. La secția de poliție a aflat că soțul a murit instantaneu, chiar pe locul accidentului. Șoferul nu a reușit să controleze mașina, a întors volanul și a lovit-o pe Mihail, care abia începuse să traverseze strada. Impactul a fost atât de puternic încât bărbatul a fost aruncat la câteva zeci de metri și a murit. Ce să fac acum? Marina nu mai vedea nimic în jurul ei. Lacrimile îi acopereau ochii, iar Vlad, micuțul ei, nu voia să stea liniștit în brațele mamei și se zbătea, plângând, cerându-se pe podea, de parcă simțea nenorocirea. În răspuns la întrebarea ei, începeau imediat să explice procedurile legale, dar Marina nu era interesată de asta. Mai degrabă, punea întrebări retorice, pentru că nu era clar cum să trăiască acum fără soțul ei iubit. Cum să se întoarcă în apartamentul gol, pragul căruia Mihail nu-l va mai trece niciodată. Cum să se apropie de fiu și să știe că tatăl său nu mai este în viață. Nimeni nu era acolo să o sprijine pe tânăra femeie în durerea ei. Nu mai avea prietene. Toate fetele din școală, cu care se înțelegeau cândva, s-au îndepărtat în diferite direcții în timpul studiilor universitare. Relațiile cu colegii ei, din motive evidente, nu s-au dezvoltat, așa că tot ce îi rămânea Marinei era să plângă în singurătate și să știe că fiul ei va împărtăși suferințele ei, dar doar mult mai târziu, când va crește. Liniștea din apartamentul gol apăsa pe timpan și îi răvășea inima. Într-un loc vizibil, Marina a așezat un portret al soțului ei iubit, iar puțin mai sus, fotografia lor de nuntă. L-a îngropat pe Mihail în același cimitir în care se odihneau părinții ei. A fost nevoită, desigur, să ofere o mită la biroul de înmormântări, dar ce nu faci pentru soțul tău iubit? Îți voi aminti mereu, dragul meu, a spus tânăra femeie și a așezat 2 trandafiri căprui pe mormântul proaspăt. De atunci, viața Marinei s-a schimbat radical. Nu mai avea cu cine să-și împărtășească suferințele. Nimeni nu se grăbea să vină de la muncă și să o ajute cu problemele cotidiene. Abia acum Marina a apreciat previziunea soțului, care nu doar că a economisit o parte din salariul său pe un cont special, dar i-a interzis și să folosească banii săi proprii, pe care îi primea regulat din închirierea apartamentului ei. Dacă ai nevoie de ceva, să așteptăm salariul meu și să cumpărăm tot ce trebuie, spunea Mihail, iar acești bani sunt ai tăi. Să rămână pentru zile negre. Banii în plus nu există, dar cheltuielile se întâmplă uneori atât de brusc, încât nu te poți pregăti pentru nimic. Cât de înțelept a fost Mihail, cât de greu era ei acum, când el a lăsat-o atât de brusc, confuză, pierzându-și credința mai bine și neavând puterea de a trăi fără el. Dar totul trece, și asta a trecut și ea. Starea de doliu a Marinei i-a durat mult, foarte mult. Mergea ca și cum ar fi fost cufundată în apă, iar singurul ei sprijin era fiul, care cu fiecare lună semăna tot mai mult cu soțul ei decedat, ajutând-o să nu-și piardă mințile. Vlad creștea ca un băiat isteț și simpatic, iar Marina nu avea nicio îndoială că Mihail s-ar fi mândrit cu el dacă ar fi fost în viață. La vremea potrivită, Vlad a început grădinița, iar Marina a început să lucreze. În memoria realizărilor fostului ei soț, Marina s-a angajat la aceeași catedră unde Mihail a lucrat cândva. Desigur, fiecare colț și fiecare sală de clasă îi zgâria inima și îi amintea de cum s-au cunoscut aici, cum s-a dezvoltat dragostea lor și cum visau că și Vlad va veni aici să învețe la vremea lui. Dar, dacă nu s-a întâmplat, ce poți face acum? Marina putea doar să spere că undeva există acel rai despre care ni se povestește atât de mult și că, fiind în acel rai, Mihail îi vede pe ei cu fiul și se bucură pentru ei. A muncit cinstit și conștiincios, a studiat cu sârguință la doctorat,
aceasta fiind o condiție necesară pentru a lucra la catedră, și a dedicat mult timp educației copilului. Despre faptul că ar putea avea o viață personală, Marina nici nu se gândea. În primul rând, nu avea timp să acorde atenție acestui lucru, iar în al doilea rând, nu își imagina o situație în care un alt bărbat ar putea deveni la fel de drag și apropiat ca Mihail. O nouă cunoștință, pe care Marina nu o căuta, dar pe care nu a putut să o evite, s-a întâmplat brusc și neașteptat. În acea zi a plouat atât de tare încât nici măcar nu se vedea mâna întinsă în față. Era clar că umbrela nu a salvat-o pe Marina, iar ea, udă și înghețată, alerga spre microbuz pentru a ajunge la grădiniță la timp și a lua pe Vlad. Marina se uita constant la ceasul de la încheietura mâinii. Din păcate, astăzi au întârziat la ședință, ceea ce înseamnă că educatoarea va fi din nou nemulțumită că își ia fiul cel mai târziu. O fată atât de frumoasă nu ar trebui să fie nervoasă, a spus tânărul care stătea lângă ea și a zâmbit larg. Deodată, din senin, în mâinile lui a apărut o bomboană. Te rog, servește-te și încetează să te mai îngrijorezi. Totul va fi așa cum trebuie. Ești un adevărat filozof. A zâmbit Marina și s-a pregătit să se cufunde în citirea știrilor pe smartphone, dar vecinul nu i-a dat voie să se distragă. A început imediat să o întrebe despre ceva, iar Marina, din pură politețe, pentru a nu refuza un tânăr necunoscut, s-a alăturat conversației. Mă numesc Nicolae. A zâmbit din nou noul cunoscut. Dar cum o cheamă pe frumoasa mea interlocutoare, care acum este pentru mine incognito? Vreau foarte mult să știu asta. Marina a zâmbit din nou și s-a mirat de vocabularul partenerului ei. Era obișnuită ca bărbații să o abordeze și chiar să încerce să se prezinte, dar o făceau într-un mod stângaci, de parcă toți erau blocați în adolescență. Chiar și câteva complimente de rutină nu erau capabili să găsească, iar Nicolae știa atât de multe fraze rafinate. Cine altcineva, dacă nu Marina, putea aprecia frumusețea discursului? Mă numesc Marina. Așa s-a prezentat fata și a sperat că, în sfârșit, o vor lăsa în pace. Cu atât mai mult cu cât mai era puțin până la stația dorită. Iată-ne și cunoaștem, a zâmbit Nicolae. Te grăbești undeva? Afară deja se întunecă. Pot să-ți fac companie, ca să nu te îngrijorezi cum va merge frumoasa Marina singură? Oh, nu, ce spui, eu nu voi fi deloc singură, a râs fata. Cu mine va fi cavalerul meu protector. Ei bine, desigur, a murmurat Nicolae pentru sine. O astfel de fată pur și simplu nu poate fi singură. Îmi cer scuze că te-am deranjat. A spus asta cu un ton atât de trist, încât Marina a decis să aibă milă de el și a deschis imediat lui Nicolae adevărata situație. Voi lua fiul de la grădiniță și vom merge acasă împreună, i-a spus ea bărbatului. Așa că sunt în siguranță. Da. Dar nu ai un cavaler adult, un pretendent la mâna și inima frumoasei doamne, lângă tine? A întrebat Nicolae direct. Primind un răspuns negativ, a zâmbit din nou larg și a spus că va merge cu siguranță să o însoțească pe Marina. Dacă cavalerul tău încă mai merge la grădiniță, atunci apărătorul din el este cam slab, a observat bărbatul cu rațiune. Înseamnă că și eu sunt de folos. Marina nu s-a gândit deloc că această întâlnire întâmplătoare în microbuz va duce undeva departe. Totuși, părea că Nicolae s-a atașat de ea strâns și nu dorea să renunțe. În prima seară, a cerut numărul de telefon al Marinei și a început să sune imediat ce ușa apartamentului s-a închis în urma ei. A întrebat-o cum a ajuns ea și Vlad la etaj, ce au avut la cină în acea zi, ce plănuiesc să facă mâine seară și cum ar dori să-și petreacă weekendul. Marina și Nicolae au început să comunice mult și cu plăcere. Cu o mare surpriză, fata a observat că noul ei cunoscut era destul de erudit, politicos, a găsit ușor un limbaj comun cu fiul ei și, în general, îi plăcea. Ce crezi, Mihail, ce ar trebui să fac? Obișnuia să se adreseze tânăra femeie portretului soțului ei, care era agățat pe perete. Nicolae ne invită pe mine și pe Vlad să mergem cu el la țară pentru weekend. Spune că va închiria o căsuță la o bază de recreere și vom fi împreună acolo. Ce crezi? Ar trebui să mergem sau nu? Mihail o privea de pe perete cu o ușoară ironie în privirea lui caracteristică, iar buzele lui moi și elastice se curbau într-un zâmbet etern. Cât de mult îi lipsea Marinei acum sfatul lui înțelept. Cât de mult îi lipsea Mihail lângă ea. Marina a acceptat totuși invitația lui Nicolae. A gândit aproape până la zori și a decis că trebuie să-și permită să fie fericită. Până la urmă, este încă foarte tânără, nu are nici măcar 30 de ani, așa că de ce să se îngroape de vie, ca o prințesă în turn? Pentru mine,
Cel mai important este ca fiul meu să găsească un limbaj comun cu bărbatul meu, a răspuns Marina direct la întrebările lui Nicolae. Nicolae dorea foarte mult să știe dacă noua lui cunoscută ia în considerare posibilitatea unei relații serioase în viitorul apropiat. Îți mulțumesc pentru sinceritate, observa bărbatul. Ai un băiat minunat și nu este deloc greu să găsești un limbaj comun cu el. Mă voi strădui foarte mult să fac asta. Despre sine, Nicolae vorbea puțin și chiar cu economie. Nu fusese niciodată căsătorit, pentru că nu întâlnise niciodată pe cineva cu care ar fi vrut să-și lege soarta. Din familie, Nicolae avea doar părinți, deja destul de în vârstă. Mama își dorește foarte mult nepoți, a mărturisit Nicolae. Dar eu am deja 29 de ani și tot nu pot aduce acasă o soție legală. Povestea de dragoste a Marinei a stârnit un interes destul de viu, deși foarte reținut, din partea lui Nicolae. Când tânăra femeie i-a împărtășit gândurile ei despre cât de bine și de sigur îi era cu soțul ei, cum nu va fi cu nimeni altcineva, el a răspuns: Ei bine, dacă te gândești așa, atunci, într-adevăr, nu va ieși nimic bun din alte romane. Dar dacă ne imaginăm pentru o clipă că tot ce a fost a rămas definitiv în trecut și acum trebuie să mergem mai departe, nu poți să te tot macini în minte cu amintirile despre soțul mort. Trebuie să mergi mai departe. Marinei nu i-a plăcut deloc că Nicolae l-a numit pe Mihail nu mort, ci anume decedat. Ea nu l-a numit niciodată așa și i-a cerut interlocutorului să nu mai facă asta. Bine, dacă ești atât de sensibilă, hai să nu mai vorbim deloc despre el, a spus Nicolae cu un ton conciliant. Relația dintre Marina și Nicolae s-a dezvoltat, iar într-o zi frumoasă, fata i-a propus lui Nicolae să rămână la ea peste noapte. De ce să te întorci acasă, doar ca să pleci dimineața de vreme la muncă? A întrebat ea liniștită. Marina nu a spus că, înainte de a face acest pas, a analizat foarte mult relația lui Nicolae cu propriul ei fiu și s-a gândit cum a reacționa Mihail la decizia ei. Tânăra femeie a ajuns la concluzia că, în unele privințe, Nicolae avea dreptate. Într-adevăr, trebuie să mergi mai departe. Așa că de ce să nu-i permită lui Nicolae să ocupe un loc în viața ei? Nicolae a fost bucuros să accepte, iar în curând s-a mutat cu Marina cu toate lucrurile lui. Deoarece locuia cu părinții într-un apartament cu 2 camere, una dintre camere fiind de trecere, nu putea să o ducă pe fată nicăieri. Apartamentul Marinei, pe care l-a moștenit de la Mihail împreună cu fiul, i-a fost foarte util. Era un apartament mare și spațios, care îi stârnea imaginația lui Nicolae. Aici pot juca fotbal, spunea bărbatul cu admirație. Da, un apartament cu dimensiuni normale nu era ca o hrușciovcă. Vladi propunea insistent unchiului Nicolae să se joace împreună, dar bărbatul nu era întotdeauna de acord. Nu, se purta normal cu fiul Marinei, discuta cu plăcere cu el sau chiar îl ajuta să construiască modele, îl învăța ceva și citea cu el cărți, dar când venea vorba de joacă, Nicolae rareori își făcea timp. Și chiar se plângea uneori dacă băiatul împrăștea jucăriile nu doar în camera lui, ci și în livingul comun. Vlad, trebuie să fie ordine, îi spunea Nicolae băiatului. Te rog, adună-ți mașinuțele și du-le în camera ta în cutia care stă sub masă. La început, Marina a încercat să intervină și să spună că nu îi interzice fiului să se joace în living, pentru că este mai mare și acolo se poate construi un drum cu adevărat mare din piese. Dar Nicolae a pus rapid ordine în această privință. Marina, în toate este important sistemul. Dacă băiatul are camera lui, atunci ar trebui să se joace doar în camera lui. Dacă nu poate construi un drum mare, să construiască unul mic sau să se joace cu altceva. Dar nu trebuie să facă în așa fel încât întreg apartamentul să fie la dispoziția băiatului. Apoi, noi doi ne împiedicăm de aceste piese, iar asta nu este corect. Marina a gândit că, probabil, Nicolae avea dreptate. Îi permitea prea mult fiului ei, pentru că nu se putea să nu-l iubească. După câteva luni de viață comună, Nicolae i-a propus Marinei să se căsătorească. Tânăra femeie nu a răspuns imediat. A gândit câteva zile la cum se va schimba viața ei și a fiului ei dacă va accepta. Observându-le pe Vlad și ajungând la concluzia că se înțelege bine cu Nicolae, Marina a spus da și a acceptat să se căsătorească cu Nicolae. Iată, minunat, draga mea, vom avea o familie completă, murmura bărbatul cu bâlâândețe. Cu timpul vom avea un copil comun, totul va fi bine, vei vedea. După nuntă, practic nimic nu s-a schimbat, dacă nu luăm în considerare faptul că Nicolae a început să-și permită prea multe. De parcă nu ar fi spus-o direct, dar și-a impus regulile în apartamentul Marinei cu Vlad în primul rând,
Nu i-a plăcut că Marina obișnuia să pună banii pentru chirie pe un cont separat. Dar Mihail a stabilit această ordine. S-a mirat Marina, că întotdeauna trebuie să am bani pentru mine. Fie pentru nevoile mele, fie mai târziu, pentru Vlad, pentru educație sau locuință. Mai ales că avem un acoperiș deasupra capului și nu ne este foame. Nu-i așa? Ce a fost atunci, nu mai există, a spus Nicolae cu supărare. Suntem o familie sau nu? De fiecare dată când aud despre el, despre fostul tău soț, îmi displace. Mihail asta, Mihail aia. Acum eu sunt soțul tău și consider că este corect să punem toate veniturile împreună. Marinei nu-i plăcea să se certe și a considerat că este mai bine să fie de acord. Era din fire o persoană neconflictuală, iar după o viață fericită și liniștită cu Mihail, nu mai știa cum să-și apere interesele. Apoi, lucrurile au devenit și mai complicate. Nicolae continua să ceară ceea ce dorea. De ce ai cumpărat lui Vlad un cadou atât de scump de ziua lui? Suntem milionari? Te-ai consultat cu mine? Nu? Atunci returnează-le. Bine? Ai bonul. Nu? De ce are nevoie de un robot atât de scump? Ia-i ceva mai simplu, pentru că altfel nu vom putea economisi niciodată bani. Dar pentru ce economisim? S-a revoltat Marina, cuvintele soțului ei atinând-o profund. Mai ales că eu am cumpărat robotul din salariul meu. Știi că am un salariu bun. În familie nu împărțim pe al meu și al tău, îi explica Nicolae ca unui copil. Totul este comun. Nu este nevoie să-l răsfeți atât. Avem de ce să economisim. Eu nu am niciun metru pătrat. Ție-ți este bine, ești egoistă, stai pe 2 apartamente, care nu sunt câștigate de tine, și te bucuri. Fiul tău are chiar și jumătate din apartament, iar eu trebuie să mă chinui ca un blestemat. După aceste afirmații, s-au certat pentru prima dată serios. Nicolae se justifica spunând că îi pasă foarte mult să nu rămână fără locuință, deoarece Marina nu riscă acest lucru. Desigur, s-au împăcat, dar, cum se spune, a rămas o amărăciune. Odată, Marina s-a întors de la muncă și a înțeles imediat că ceva s-a schimbat în apartament. Lipseau portretele de pe pereți. Mihail privea în depărtare, stând la mare. Ei și Mihail sărbătoreau anul nou cu Vlad mic în brațe, o fotografie de nuntă. Ei și Mihail se jucau și se răsfățau cu tort. Ei și Mihail făceau pizza. Unde? A strigat tânăra femeie cu o voce care nu îi aparținea. Unde sunt fotografiile? Ce strici? A ieșit Nicolae din cameră. Le-am scos. Numai tristețe aduc imaginile unui mort. Acum ai un soț nou, așa că ai puțină conștiință, nu-mi mai da nervi. Dă-le înapoi. Marina nu se mai controla. Dă-le imediat înapoi. Nu ai dreptul. Asta este al meu. Dă-le înapoi acolo unde au fost. Ce s-a întâmplat de s-a făcut așa? Nicolae s-a apropiat amenințător de ea, strângând pumnii. Ce am făcut? Nimic grav. Nu poți să faci asta. Plângând, Marina își lovea ușor pieptul cu pumnii, dar nu cu putere. Te rog, dă-le înapoi, dă-le înapoi. Nicolae nu a returnat fotografiile, iar tânăra femeie a fost nevoită să le reimprime, având de unde. Nicolae s-a înfuriat, iar a doua serie a ajuns la gunoi în stare ruptă. Și cel mai rău a fost că s-a întâmplat asta în fața băiatului, care, văzând că mama este supărată și plânge, a început și el să plângă. Dar Nicolae nu a devenit mai îngăduitor din această cauză. A strâmbat din colțul gurii, spunând că fiul Marinei devine un mama-zboi și un slăbănog, și a trântit ușa livingului atât de tare încât tencuiala de pe pereți s-a desprins. De atunci a început iadul personal al Marinei. Știa, desigur, că în căsnicie pot exista diferite situații și nu toți sunt fericiți așa cum erau ei cu Mihail, dar până la o asemenea măsură, Nicolae era gelos și controla cu atenție fiecare pas al soției. Cu cine vorbea după muncă? Arată în telefonul și nu îndrăzni să pui parolă. Ce este cu acel nou tip de la catedră? A intrat pe site-ul universității? A zâmbit Marina cu amărăciune. De ce? Aș fi spus tot. Este doar un coleg. În curând, Marina, întorcându-se acasă după muncă, dorind doar să pregătească cina și să cadă fără putere, a descoperit o mulțime de resturi de țesătură în coșul de gunoi. A înțeles imediat ce ar putea fi. Da, ce te uiți la mine? A confirmat soțul ei temerile. Nu este nevoie să te îmbraci la muncă ca la bal. O faci ca să atragi bărbați? Totul s-a terminat.
Timpul tău a expirat. Deodată, Marina a murmurat printre dinți, fără să-și recunoască vocea. Este ea aceasta? Chiar ea vorbește așa cu soțul ei? Ce? Nicolae s-a apropiat de ea ca o masă amenințătoare, înălțându-se deasupra. Ce spui, nebună? Cui îi pasă de tine, proastă? Te-am luat cu copil, iar tu, în loc să apreciezi, faci isterii. Marina nu era pregătită pentru această discuție. Stătea în fața soțului, neputincioasă, cu lacrimi în ochi, și se simțea atât de jalnic și mică. Bine, îmi pare rău, am spus-o din supărare. Nicolae a îmbrățișat-o pe Marina pe umeri, dar în acest gest nu era nici dragoste, nici căldură. Du-te, pregătește cina. Cât poți să te mai plângi? Am vorbit și gata. Marina voia foarte mult să contest că nu este suficient. Are și ea dreptul la opinie. Că în acest apartament ea este stăpână, ea și fiul ei. Și că nu trebuie ca Nicolae să impună regulile lui aici. Nu a spus toate acestea dintr-un singur motiv. Pentru a nu discuta cu soțul în fața copilului. Marina nu dorea să se certe cu soțul acum, în fața lui Vlad, să-l lase. Vor găsi ei o minută mai târziu. Băiatul înțelegea tot mai mult decât putea arăta. Pentru că devenise cumva neobișnuit de tăcut și chiar speriat. În lunile care au trecut de la acea zi, Marina a observat de mai multe ori că ceva nu este în regulă cu fiul ei. Se închidea tot mai mult în sine. Nicolae, dimpotrivă, nu mai făcea nimic inacceptabil. Se comporta ca înainte, calm și reținut. Dar acum Marina era pe alertă. Ce va face el data viitoare? Acum, fiecare întoarcere acasă era pentru tânăra femeie ceva de genul unei munci forțate și a unui salt cu parașuta la un loc. Niciodată nu știai cum se va termina totul. Când, într-o zi, apărând pe ușă, Marina nu a văzut în locul potrivit cosmeticele ei decorative și de îngrijire, a înțeles totul dintr-o privire. Și deja știa cine era de vină. Nicolae, nu vrei să-mi spui nimic? A întrebat Marina disperată, sperând la un rezultat favorabil al conversației. Pot să-ți spun doar că o soție normală înțelege singură că nu trebuie să se comporte ca o prostituată, a venit răspunsul din living. Femeile se căsătoresc pentru a fi cu singurul lor, nu pentru a seduce pe toți cei care le ies în cale. Marina nu mai avea puterea să se certe. Mâinile îi căzuseră, limba îi era lipită de cerul gurii. Și fiul, care se juca în apropiere, o privea și el pe mamă cu speranță. Vlad, în ciuda vârstei sale fragede, învățase deja să recunoască apropierea unui scandal cu precizia unui bosman experimentat care preconizează furtuni. Suflând, Marina s-a dus în bucătărie să pregătească cina. Gândul că a făcut o greșeală, lăsându-le pe Nicolae să se simtă atât de liber pe teritoriul ei, îi sfâșia mintea și nu-i dădea pace. Uite cum pot varia cele două căsnicii. Până seara, Marina nu s-a uitat la soțul ei și nu a vorbit cu el. Iar lui Nicolae, se părea că tocmai asta îi trebuia, pentru că nici el nu dorea să comunice cu soția. Dar, de îndată ce Marina, obosită și epuizată, s-a întins pe pat, el a început imediat să o abordeze destul de brutal cu anumite intenții. Nicolae, vreau să dorm. A încercat Marina să se sustragă, dar bărbatul nu dorea să se predea atât de ușor. Ai o datorie conjugală, draga mea, a șoptit el. În plus, îmi amintesc că am vorbit despre nașterea unui copil comun. Se pare că este timpul să începem să ne îndeplinim dorința. Mâna lui Nicolae a început să coboare mai jos, sub cămașa de noapte a soției, dar Marina, cu groază și indignare, a respins această mână. Nu vreau acum să intru în concediu de maternitate. Nu vreau și punct. Totul, Nicolae, dormi. Ce înseamnă nu vreau? A urlat Nicolae chiar lângă urechea ei. Ești nebună? Există o familie, așa că trebuie să existe și un copil în această familie. Ce nu este clar? Trebuie să-mi construiesc cariera. Nicolae, a încercat Marina să atenueze conflictul. Nu acum. Hai să mai așteptăm cu această întrebare. Cel mai mult își dorea acum să-l oprească pe soț și să-l alunge din dormitor, poate chiar din apartament. Dar Marina se temea și nu dorea un scandal. Se pare că Nicolae a decis să profite de asta. Nu vom amâna această întrebare, a șoptit el în urechea ei atât de furios, încât femeia s-a retras. Sau crezi că mi-ai pus pe umeri un câine neîmplinit și totul? De parcă aș accepta să cred că acesta este copilul nostru comun. O femeie normală ar fi scăpat de el de mult, pentru a avea șansa de a construi o familie armonioasă cu cineva.
Și tu te-ai agățat de el ca o nebună. Ce crezi? Că nu pot să stric accidental un prezervativ sau să-ți schimb pastilele? Te iubesc, proastă, și înțeleg că nu ești dorită de nimeni, în afară de mine. Așa că mă străduiesc să te conving cu bunătate, cu bâlâândețe. Cuvintele despre cum, în opinia lui Nicolae, ar trebui să procedeze cu fiul încă puls sau în mintea Marinei, iar soțul deja se băga cu 2 mâini transpirate și puternice sub cămașa de noapte și încerca din toate puterile să o întoarcă spre el. Tânăra femeie se simțea dezgustată și rănită, dar nu îi era frică. În acele momente, a înțeles cu o claritate ucigătoare ce fel de om a adus aproape de ea și ce îi se va întâmpla dacă nu își corectează greșeala imediat, astăzi, în această secundă. Departe de mine! Furia Marinei a sărit din pat cu un salt pe care orice atlet l-ar invidia și a aprins lumina. Strălucirea albă a inundat camera și, din obișnuință, a tăiat ochii, dar Marinei nu-i păsa deloc. Departe de aici! Imediat! Departe! Am spus! Afară! Pleacă! A, ce? Ai înnebunit complet! S-a ridicat Nicolae pe coate, dar în acel moment a primit în față o minge din hainele lui, un pulover și blugi, nu prea bine împăturite. Fără să asculte rugămințile soțului, Marina s-a repezit prin casă și a deschis ușa de la intrare. Așa, pentru orice eventualitate. Apoi, fără să se abată, a scos din dulap o geantă. A umplut-o cu lucrurile lui Nicolae și le-a aruncat pe ușa deschisă. Ce ți-ai imaginat? A încercat bărbatul să o convingă, stând încă în pat. Nu trebuie. A glumit și a fost suficient. Totul, destul. Uite, dacă nu vrei copil, atunci nu trebuie. Afară. Marina era hotărâtă. Dimineața vor schimba la cătele. Pleacă, te rog, cât mai am o ultimă șansă. Pleacă, Nicolae. După multe discuții și insulte, Nicolae a ieșit din pat, s-a îmbrăcat și a plecat, aruncându-i Marinei și fiului ei blesteme. Iar tânăra femeie, epuizată și distrusă, s-a așezat pe marginea patului și a lăsat lacrimile să curgă. Bine că Vlad nu s-a trezit și nu știa ce s-a întâmplat în acea noapte. Dar povestea nu se termina aici, pentru că Nicolae a refuzat categoric să finalizeze toate documentele și a spus că nu o va lăsa niciodată. Ești soția mea și așa va fi întotdeauna. Nu te poți ascunde de mine. La început, Marina a râs de această afirmație îndrăzneață, dar apoi a realizat că în lumea noastră legea îi protejează pe cei ca Nicolae. El nu a venit la ședințele de judecată și le-a anulat. Avocatul lui Nicolae a trimis din nou cereri de amânare a ședinței, deoarece Nicolae fie era plecat în misiune lungă, fie era ocupat cu altceva. Nicolae nu aducea documente și le confunda, organiza spectacole demonstrative, plângând cu lacrimi. Iar cel mai rău era că a început să o urmărească pe Marina în mod maniacal. A apărut pentru prima dată la catedră la o săptămână după plecare. Atunci a fost reținut și a vorbit cu ea calm. Marina a refuzat să se întoarcă, iar Nicolae a plecat. Dar tânăra femeie a crezut prea devreme că a câștigat. 2 zile mai târziu, Nicolae a apărut din nou, dar de data aceasta plângea, se rostogolea pe podea și o implora pe Marina să-i returneze banii pe care i-a luat pentru tratamentul mamei sale, care era grav bolnavă. O femeie tânără a observat că chiar și aceia angajați și studenți care erau gata să râdă pur și simplu la vederea acestui concert, au început să se uite la ea cu suspiciune. Era inutil să-i convingă că nu a luat niciun ban, pentru că nu erau bani. Nicolae, cu jocul său de actor și cu lacrimile sale, i-a convins pe toți de contrariu. Trebuie să vezi cum se distruge, a auzit Marina cuvintele unei angajate. Iar această nenorocită, lipsită de milă, a luat totul pentru sine și trăiește liniștită. După câteva astfel de vizite, cariera femeii tinere a fost distrusă. A fost chemată de rector și s-a cerut, pentru a evita un scandal, să scrie o cerere de demisie, deoarece deja pe internet apăruseră postări neplăcute despre instituția lor. Marina nu avea altceva de făcut decât să se conformeze, în schimbul promisiunii de a primi scrisori de recomandare bune. Situația era și mai gravă în grădiniță, pe care Vlad o frecventa liniștit de câțiva ani. Acolo, Nicolae a organizat de asemenea un concert adevărat pe cereri, iar ceilalți părinți se uitau la ea cu dispreț, împreună cu pedagogii. Conform versiunii lui Nicolae, Marina ar fi trebuit să fie privată de drepturile parentale pentru abuzul sistematic de alcool, și el era singurul care apăra interesele lui Vlad în general, viața ei nu putea fi numită plictisitoare. Nicolae, cu o insistență maniacală, a contactat câteva prietene nu foarte apropiate ale Marinei,
iar femeia tânără s-a bucurat pentru prima dată că nu are prietene adevărate, pentru că el povestea despre ea lucruri atât de sălbatice, încât orice om normal nu ar fi lăsat-o să intre în casă. Nicolae o aștepta lângă intrare, în magazin, aproape de locul de muncă și în parc în timpul plimbărilor cu fiul, la policlinica pentru copii și lângă chioșcul de pâine. Uneori, îi părea că în jurul ei se învârte nu un Nicolae, ci cel puțin o duzină. Cu alte cuvinte, Marina se simțea greu. Pentru a-i face viața și mai neagră, Nicolae a venit la apartamentul pe care Marina îl închiria și a făcut acolo un scandal. El a acuzat chiriașii că se ocupă cu activități ilegale, iar pe Marina a denunțat-o la fisc în numele vecinilor, spunând că ascunde impozitele de stat. Când chiriașii i-au returnat pur și simplu cheile și s-au mutat, Marina a înțeles că acesta era sfârșitul. Nicolae îi va distruge întreaga viață. Singura cerință a bărbatului pentru a opri acest haos a fost una: să se întoarcă imediat la el și să trăiască din nou ca înainte. Dar tânăra femeie nu era pregătită pentru asta. 7 nenorociri, o singură răspuns. Marina a meditat mult, s-a chinuit și a avut îndoieli, dar în cele din urmă a ajuns la concluzia că trebuie să ia o decizie acum, înainte ca Vlad să fi început școala. Dacă Nicolae va începe să-i facă astfel de trucuri la școală, băiatului ei nu-i va fi bine. Și ce mamă normală își dorește așa ceva pentru fiul ei? A mers la mormântul lui Mihail, i-a cerut iertare că acum nu va putea să-l viziteze mult timp, a strâns lucrurile ei și ale fiului și pur și simplu a dispărut din apartamentul ei. Nu avea loc de muncă. A reușit să ia documentele de la grădiniță, așa că nu era nimeni care să o caute și niciun motiv pentru a o face. Marina s-a dizolvat în întunericul nopții de toamnă și spera din toată inima că Nicolae nu îi va găsi. În orice caz, a depus multe eforturi pentru asta. Marina a decis să plece în capitală. Acolo este ușor să închiriezi o locuință și să te pierzi ca mamă cu un copil, iar problemele cu munca nu se preconizau. Ea și Vlad au trăit fericiți în capitală timp de 2 luni și, în plus, nu au dus lipsă de nimic. Datorită previziunii lui Mihail, care a insistat să economisească bani pentru zile negre, Marina avea fonduri pentru a închiria un apartament. Nu a reușit să-l dea pe fiul ei la grădiniță, hotărând că va fi mai bine dacă Vlad va fi lângă ea, și câștiga bine din meditații pentru studenți. La început, totul era nou și ciudat, iar apoi, când s-a obișnuit și a crezut că Nicolae a pierdut definitiv urma lor sau a pierdut interesul, a văzut lângă casa ei o figură cunoscută. "Ce credeai? Că nu te voi găsi?" a întrebat bărbatul cu ironie. Nu. Nu ai înțeles că nimeni nu îți va da divorț? Ești mai încet la minte decât am crezut. În orice caz, nu vei scăpa de mine. Voi fi mereu aproape. Dăm drumul, Nicolae." Marina a încercat să-și păstreze calmul și l-a împins pe bărbat cu umărul pentru a intra în bloc. Iar în spatele ei se auzeau cuvinte aspre. "În orice caz, te vei întoarce la mine. Fie te întorci acum, fie te vei întoarce mai târziu, călcată în picioare și umilită. Ai grijă, pot să-mi pierd răbdarea și să încep să cer după cum vreau eu." După o săptămână, ea și fiul ei s-au mutat din nou. Marina s-a asigurat cu atenție că nimeni nu o urmărește lângă bloc, a sărit în taxi cu Vlad, a încărcat câteva valize cu lucruri și a fost așa. La gară, a cumpărat bilete pentru primul tren care a apărut, iar după câteva ore, ea și Vlad începeau o viață nouă în oraș despre care nu știa nimic cu o zi înainte. Poate că măcar aici Nicolae nu-i va ajunge din urmă. Dar a avut parte de o dezamăgire. A trecut foarte puțin timp, literalmente câteva luni, și Nicolae a apărut deja aici. Nu se ascundea nici măcar că îi place să-și urmărească victima. "Marina, m-ai obosit." "Desigur, adrenalina vânătorului este minunată și îmi place că o simt, dar nu va dura veșnic, nu vei putea fugi mult timp. Mai devreme sau mai târziu, îți vor termina banii, așa că întoarce-te acum sau voi inventa și îți voi impune noi condiții pe care va trebui să le accepți." Marina a observat că fiul ei este foarte nervos din cauza acestor vizite ale lui Nicolae. Cu plăcere, l-ar fi protejat pe copil de comunicarea cu acest om teribil. Dar cum? Cum să se ascundă de el astfel încât să nu îi găsească? Femeia tânără își amintea că într-o zi Nicolae a menționat întreagă despre cunoștințele sale din poliție. Se pare că datorită acestor cunoștințe misterioase reușește să o găsească peste tot. Marina și Vlad s-au mutat din nou, de data aceasta în cealaltă parte a țării. Acum, femeia tânără încerca să nu plătească nicăieri cu cardul bancar. Dar, din păcate, acest lucru era imposibil. Mai devreme sau mai târziu, oricât ar fi încercat să amâne, trebuia să scoată bani cash,
iar cu banii era din ce în ce mai rău. Perna de siguranță, având în vedere mutările constante și închirierile, se apropia de sfârșit. Când după 3 luni de viață liniștită Nicolae nu a apărut, Marina era gata să suspine de ușurare. Vara se apropia și îi dorea foarte mult să se relaxeze și să se odihnească. Nu cumva pentru prima dată după atât de mult timp va avea ea și Vlad o mică sărbătoare? Marina începuse deja să caute un centru privat pentru copii, unde să-l poată da pe Vlad, pentru a se putea concentra complet pe căutarea unui loc de muncă. Cum a apărut Nicolae? Parcă din aer. El o aștepta la supermarketul unde ea și Vlad făceau cumpărături din când în când. Atât de cunoscut, atât de urât. Marina acum îl urăște cu adevărat. Și mai trebuia să recunoască că era cu adevărat frică de faptul că Nicolae le-ar putea face rău ei și fiului ei. Ei bine, acum ai înțeles că nu ai cum să scapi de mine? A întrebat bărbatul cu ironie. Ai grijă, draga mea, condițiile s-au înăsprit. Acum, pentru a te accepta înapoi, trebuie să-mi promiți că imediat ce ne reunim, vei naște un copil. Îți recomand să accepți acum, pentru că data viitoare voi cere să te desparți de acest cățel. Cred că deja ai putut să te convingi că oricum voi obține ceea ce vreau și nu te voi lăsa în pace. Ai câteva zile pentru a te gândi. În acea seară, Marina a început să împacheteze lucrurile nu cu o hotărâre rece, ci cu lacrimi, în timp ce Vlad, ca o umbră tăcută, o ajuta să pună hainele și jucăriile în valiză. Când se va termina pentru ei această fugă eternă din oraș în oraș? Când va putea să trăiască pe deplin și să se bucure de viață, fără să se teamă că mai devreme sau mai târziu va apărea din nicăieri fața dezgustătoare a lui Nicolae. De data aceasta, femeia tânără a decis să folosească transportul aerian. Poate că asta va îngreuna căutările lui Nicolae, chiar și pentru o vreme. Și pentru a-l deruta complet, a decis să se întoarcă în orașul natal. Marina a raționat astfel. Într-un oraș mare, se poate ascunde destul de bine, iar locurile natale sunt totuși familiare. De asemenea, va fi mai ușor cu locuința. Și școala pentru fiul ei se apropie, oricum nu va putea fugi departe. Dacă Nicolae o va găsi din nou, atunci ce să facă? Va trebui să acționeze prin poliție, deși femeia tânără nu credea că cineva se va ocupa de salvarea ei. Dar, până când Nicolae o va căuta cu atenție în alte orașe, poate că va putea să stea puțin pe acasă. Avionul abia a atins pista de decolare, iar pasagerii au aplaudat deja măiestria echipajului. Marina s-a străduit să nu-și retragă capul între umeri, dar, din păcate, nu a reușit foarte bine. În schimb, Vlad a fost vesel și liniștit. Femeia tânără se uita cu plăcere cum fiul ei mergea cu pași măsurați alături. Cu cât Marina se gândea mai mult la acest subiect, cu atât mai mult era convinsă că a luat o decizie bună. Se va strădui să nu folosească deloc cardul timp de câteva luni, va face cumpărături pe internet și le va plăti acolo, iar la terminal nu se va mai apropia. Și va schimba numărul, pentru orice eventualitate. Să caute Nicolae după orașe și sate, iar acolo cine știe, poate că coșmarul s-a terminat cu adevărat. Marina nu a riscat să meargă cu Vlad în niciunul dintre apartament ei și, prin urmare, a convenit să vizioneze o mică garsonieră într-un cartier liniștit. A ales special cel mai îndepărtat cartier dintre toate posibilele. Nu-i păsa de unde să lucreze de la distanță, iar lui Nicolae îi va crea probleme suplimentare în căutări. Proprietarul garsonierei, un bărbat tânăr și simpatic, puțin mai mare decât ea, a fotografiat cu atenție pașaportul Marinei și, cu un ton scuzabil, a spus, observând privirea femeii, nu vreau să te sperii, oamenii sunt diferiți. Este doar o precauție. Nu am nicio obiecție. Marina a zâmbit trist, l-a condus pe proprietar în coridor și a închis ușa în urma lui. Sper, Vlad, că suferințele noastre se vor termina în curând. L-a încurajat pe fiul ei și a început să desfacă lucrurile. Totuși, nu a fost așa simplu. Marina nu s-a putut gândi că Nicolae îi va găsi din nou, și încă atât de repede și inevitabil. În acea zi, ea și Vlad se grăbeau acasă după o plimbare. Femeia tânără se obișnuise deja cu faptul că pe stradă trebuie să fie atentă, așa că se uita frecvent în jur. De fapt, până acum nu era nimeni care să semene cu Nicolae în câmpul ei vizual. Dar anxietatea se așezase atât de adânc în subconștientul ei, încât era practic imposibil să o eradicheze. Marina! Oprește-te! Marina! Abia auzind pe cineva care o cheamă, femeia tânără și-a retras instinctiv capul între umeri și s-a întors repede în direcția aceea. Cât de mult mai poți? Ha? Dar, spre uimirea ei, nu Nicolae se grăbea acum spre ea și Vlad,
cu un zâmbet larg și fermecător, se grăbea să-i ajungă tocmai proprietarul garsonierei, care i-a închiriat locuința. Mărișoară, te rog să mă ierți. Am trebuit să te sun, dar te-am văzut acum și nu m-am putut abține. Te-ai speriat? De ce? Sunt eu atât de înfricoșător. Marina s-a simțit jenată de reacția ei. Ce-ar fi dacă acest bărbat minunat m-ar considera nebună? Nu. Ce spui? Ți s-a părut. A zâmbit cât mai primitor. Ce voiai să-mi spui? Te ascult. Bărbatul s-a jenat și a început să explice repede chiriașei că mâine vor veni să schimbe contorul electric și trebuie să fie acasă. Marina l-a ascultat cu atenție, iar astfel, toți trei s-au îndreptat spre intrare. Acea voce șuierătoare, de care se temea atât de mult, s-a auzit lângă urechea Marinei, când ea și bărbatul, al cărui nume nici nu-l mai amintea, erau deja gata să se despartă. Ei bine, ți-am spus că ești o curvă. Se pare că Nicolae a decis să joace tare, pentru că nu a ales cuvintele și expresiile. Nu numai că a fugit de soțul ei, dar acum mai aduce și bărbați. Și ce fel de bărbați a ales? Nu mai există oameni normali care să se uite la tine? Da, mărișoară, a ieșit din circulație. Ce moment nepotrivit a apărut acest nebun. Nu cumva și acum ea și Vlad vor trebui să fugă, deci nu mai au unde să fugă? Marina l-a privit cu disperare pe bărbatul care mergea acum lângă ea. În acest privire era o rugăciune de ajutor și o implorare de a nu crede niciun cuvânt al șantajistului. Ah, dacă ar fi avut timp să schimbe măcar câteva cuvinte cu acest om, să-i explice totul, să facă astfel încât să nu-l perceapă pe Nicolae în serios, pentru că altfel îi va alunga pe ea și Vlad și nu vor avea un acoperiș deasupra capului. Nicolae se bucura de efectul pe care îl producea. Se apropia tot mai mult și zâmbea rău. Ei bine, te-ai săturat de alergat? Spune-i partenerului tău de o noapte adio, sări în mașină și hai să mergem acasă. E timpul să înțelegi că nu ai cum să te ascunzi de mine. Clar? Din pieptul Marinei a ieșit un suspin greu de dezamăgire. Bărbatul, care până atunci stătea liniștit lângă ea, ca un stativ pe o scenă mare, a privit brusc în ochii lui Nicolae și a răspuns. Tânăr, te rog să pleci de aici. Văd că fata nu este prea dornică să vorbească cu tine. Și tu, în general, nu te băga în discuțiile altora, a răspuns Nicolae cu neplăcere. Pleacă de aici și nu te mai uita înapoi. Sau această curvă ți-a promis ceva? Poate că deja ai plătit pentru o sesiune? Atunci bucură-te că sesiunea nu a avut loc, pentru că ai putea să iei ceva de la ea. Nicolae mințea atât de calm și inspirat, încât Marina uneori se îndoia că se află în mintea ei. Acum, cel mai probabil, acest bărbat minunat se va întoarce și va pleca, și asta în cel mai bun caz. În cel mai rău caz, va ordona să strângă imediat lucrurile. Dar bărbatul, al cărui nume nu-l amintea, s-a dovedit a fi, se pare, nu un om slab. A făcut 2 pași înainte, astfel încât să o protejeze pe Marina și pe fiul ei, și a spus calm, repet pentru ultima dată. Fata nu este dispusă să vorbească cu tine, așa că întoarce-te cu fața la 180 de grade și pleacă de aici. Și tu, văd că ești un băiat voinic. Nicolae a zâmbit brusc, iar Marina a înțeles că el era beat. Nu atât de beat încât să nu se poată ține pe picioare, dar, se pare, nu se controla bine. Încă un minut, și nu mă mai pot răspunde. Bărbatul era calm ca o stâncă. Chiar și simpla lui prezență lângă ea îi dădea Marinei liniște și încredere. Aceasta este soția mea. Nicolae a arătat cu bărbia spre Marina. Am avut neglijența să mă căsătoresc cu această curvă. Apoi am aflat că, cu atenția ei, îi îndepărtează pe toți. Desigur, pentru a nu o controla, a luat copilul, necunoscut de la cine, și a fugit. Și tu acum o protejezi? Bărbatul și-a întins umerii, ca o persoană care a stat mult timp într-o poziție incomodă, și apoi a repetat cu același ton. Fie te evapori de aici, fie ne vom ocupa de poliție. Pentru că asta deja se încadrează în urmărire. Dacă ai plângeri împotriva acestei femei, atunci du-te în instanță, dar să o urmărești și să o observi lângă casă este dezgustător. Așa își rezolvă întrebările în instanță. Nicolae a privit direct în ochii Marinei peste umărul ajutoarei ei voluntare și a Winks, ca și cum ar sugera că știe cum Marina poate rezolva problemele. Este minunat. Este pur și simplu minunat. Bărbatul s-a bucurat brusc de cuvintele lui Nicolae, de parcă acesta i-ar fi spus că a câștigat o sumă mare la loterie. Dacă am stabilit deja asta, atunci poți să te întorci și să pleci de aici. În orice caz, Marina este acum cu mine,
și nu voi permite nimănui să arunce noroi asupra femeii mele iubite și a copilului ei. Mă exprim destul de clar? Nicolae se uita la omul adevărat din fața lui cu o surpriză vizibilă, dar nu se gândea să se predea atât de ușor. Probabil că nu se gândea că Marina ar putea să-și găsească pe cineva. Și toate atacurile lui asupra ei erau tocmai pentru că în adâncul sufletului știa exact. Femeia, singură ca un deget. Ei bine, ce facem? Vom sta mult timp? A întrebat bărbatul cu o voce inocentă, privind fix la Nicolae, care părea jenat. Evaluând mușchii bine conturați și determinarea din vocea adversarului său, Nicolae și-a amintit brusc de o afacere incredibil de importantă, pentru că s-a întors și a plecat cu un aer de virtute jignită. Cred că acum nu va mai apărea. Cu un zâmbet mulțumit, a spus salvatorul ei involuntar. Astfel de tipuri sunt întotdeauna lași. Te rog să mă ierți că am luat prea multe asupra mea și am spus că suntem o pereche. Mi s-a părut că tocmai asta l-a speriat. Ultimele cuvinte ale Marinei nu le-a mai auzit. A început să plângă atât de amar, cum nu a plâns, probabil, de la înmormântarea lui Mihail. Așezându-se pe o bancă lângă intrare, femeia tânără și-a acoperit fața cu mâinile și a suspinat încet și resemnat. El ne găsește peste tot. Ne găsește pur și simplu pentru că îi place să ne tortureze. Ne găsește și cere, cere, cere. Iar tu acum vei pleca în viața ta minunată și fericită, iar eu voi rămâne din nou singură. Dacă nu acum, atunci mai târziu va apărea cu siguranță. Și ce sens a avut să fug de el? Nu este un om, este un monstru. Marina nici nu a realizat cum a ajuns în garsoniera pe care o închiriase recent. În calitate de proprietar, bărbatul l-a așezat pe Vlad pe canapea, a pornit câteva desene animate la televizor, iar el, acoperind umerii Marinei cu o pătură colorată, a scos o ibrică din dulapul de bucătărie și s-a dus la aragaz. Acum ne vom liniști și vom vorbi din suflet, a spus el. Bărbatul s-a numit Kiril, iar în compania lui Marina se simțea ciudat de liniștită. Parcă toate emoțiile din ea muriseră, iar acest om îl percepea ca pe ultimul ei colac de salvare, ca pe ultima oportunitate de a rămâne în mintea ei. Kiril a ascultat cu atenție povestea Marinei, uneori își înclina capul cu compasiune, iar alteori era evident că bărbatul era indignat. Există un remediu excelent împotriva unor astfel de suferințe. Se numește pumnul. Kiril a amenințat expresiv cu pumnul său mare undeva în spațiu. De câteva ori primește o bătaie bună și nu va mai îndrăzni să se bage. Marina a rămas tăcută. Asta e problema, că nu are nimeni care să ne vindece pe Vlad și pe mine, iar el cu acest medicament magic, a spus fata cu voce joasă. Nu te lăsa să cazi în depresie. A ordonat Kiril cu un ton de comandant, iar apoi a început brusc să râdă. De fapt, eu sunt agent imobiliar, dar am servit înainte în armată. Am plecat după termenul de serviciu, așa că, în caz de nevoie, pot să-mi amintesc abilitățile profesionale și să-i dau o lecție acestui Nicolae. Marina a zâmbit absent. Unde se mai vede ca un om întâlnit întâmplător pe calea vieții să se implice atât de profund în problemele altora? Totuși, Kiril i-a demonstrat clar că este pe deplin capabil să manifeste empatie, pentru că din acea zi a început să vină frecvent la Marina. La ușă apărea de fiecare dată cu mâinile pline, iar Vlad s-a obișnuit foarte repede cu faptul că unchiul Kiril are pentru el fie o jucărie nouă, fie ceva gustos. Chiar și banii pentru închirierea locuinței, Kiril a refuzat să-i mai ia după o vreme. Hai să presupunem că voi sunteți experimentul meu social. Îmi voi asuma responsabilitatea de a-l îndepărta pe acest Nicolae de la voi. Iar noi? L-a privit Marina. Ce putem oferi noi? Păi, veți face companie astăzi la cinema, a continuat Kiril zâmbind. Nu pot să stau singur la o proiecție pentru copii. Ar fi cel puțin suspect. Probabil că Kiril avea dreptate în tot ce privea pe Nicolae. Pentru că din momentul în care a primit o ripostă, bărbatul nu a mai apărut lângă Marina și fiul ei. Cel mai probabil, și-a imaginat suficient de bine și în detaliu consecințele întâlnirii întâmplătoare cu partenerul femeii tinere. Cât despre Marina, ea nu se grăbea să tragă concluzii. Își amintește că Nicolae a fermecat-o odată, înainte ca ea să-și piardă capul. Și ce a ieșit din asta? Bine că Vlad nu s-a obișnuit cu el și nu l-a iubit pe tatăl vitreg. Așa că, cu Kiril, se întâlneau deocamdată doar pentru plăcerea reciprocă. La început, Marina a locuit cu copilul în garsoniera care îi aparținea lui Kiril, iar apoi, cântărind bine toate avantajele și dezavantajele, a luat-o pe Vlad și s-a mutat în apartamentul fostului soț. Aici totul îmi este familiar, i-a explicat ea partenerului său.
Ce dor mi-a fost de acest apartament? Nu-ți poți imagina. Ei bine, de ce nu pot să-mi imaginez? Kiril stătea în fața ei, aruncând neglijent piciorul peste picior și sorbind dintr-o ceașcă de ceai oriental. Acum era atât de drăguț, atât de familiar, atât de domestic, încât femeia tânără nu putea să-și îndepărteze privirea de la el. Și dacă încetezi să mă inviți aici, atunci mi-ar fi și mai dor. Punând accent pe fiecare cuvânt, a spus Kiril. Nu voi înceta niciodată să te invit. Foarte serios și solemn, ca și cum ar fi făcut o jurământ, a răspuns Marina. Degetele celor doi tineri s-au împletit pe masa de sticlă, dar fata se temea să ridice ochii pentru a-l prinde pe Kiril. Era atât de bun cu ea. O ajuta să scape de urmărirea lui Nicolae. Face totul pentru ca ea și Vlad să fie fericiți și în siguranță, iar ea pur și simplu se teme să-i deschidă inima. Probabil că este nedrept față de el. Kiril înțelegea ce o îngrijora pe Marina și nu o grăbea. Era sigur că mai devreme sau mai târziu gheața se va toci, iar atunci amândoi vor avea o șansă să devină fericiți. Marina a cântărit cu adevărat toate avantajele și dezavantajele și s-a gândit destul de mult. Dar fidelitatea și calmul cu care Kiril o însoțea pretutindeni, atitudinea lui față de Vlad și disponibilitatea de a-i oferi mereu sprijin au convins-o pe femeia tânără că acestui om îi poate fi încredințată. El îi aducea aminte de Mihail în multe privințe. După o vreme, Kiril a convins-o pe Marina că pot să se mute împreună, pentru că este întotdeauna mai plăcut și mai interesant să trăiești într-o familie. Iar după un an, Kiril, dintr-un motiv anume, jenat, ceea ce nu era caracteristic bărbaților, a invitat-o pe Marina să se căsătorească. A spus că vrea să o facă fericită și să fie sigur de ziua de mâine. Pentru a treia oară, tânăra femeie s-a mirat sau s-a simțit jignită. Mă duc la record, nu-i așa? Cel mai important este să fii fericit în viață, i-a amintit Kiril. Cum scrie pe internet despre asta? Trebuie să-ți organizezi viața până când aceasta nu începe să te organizeze pe tine? Hai să considerăm că mai ai o încercare. Fiul, care s-a născut din această căsătorie, Marina a decis să-l numească Mihail, iar Kiril nu a fost deloc împotrivă. Înțeleg că acest om va rămâne pentru totdeauna în inima ta, a spus el calm. Nu mă voi îngrijora că ai avut pe cineva înainte de mine. Voi încerca să fac astfel încât să nu mai fie nevoie să cauți pe nimeni după mine.